Eu, bine v-am găsit la un nou video. Astăzi îl prind pe Matei cu un nou deck. Tocmai mi-am terminat treaba de la Pride. Am mai multe piese în spate care sunt pe stoc și cu ocazia chestii astea vreau să vă spun că puteți să intrați pe pridescootering.com. E singurul shop deținut de un rider din România și e singurul shop din România unde puteți beneficia de 10% reducere la orice piesă cu codul meu MX10. Așa că intrați pe primul link de descriere, susțineți ceea ce facem noi în România, riderii, și hai să creăm cea mai bună experiență pentru voi, riderii. Dar cu toate astea fiind spuse, am acolo deck-ul ăla pentru Matei, care l-a așteptat foarte, foarte mult. Și eu prin Pride pot să-l ajut pe el să filmeze mai multe, să dea mai multe tricuri, să progreseze cu deck-ul ăsta. Este vorba de un deck Ethic Lindorm V4 negru, 560, 22 lungime, 6.3 lățime. Un deck foarte, foarte, foarte bun, pe care mă dau și eu chiar în momentul de față. Îl recomand tuturor care vor un hibrid între park și street, sunt ceva mai mari. Dar cam asta a fost cu vorbărea. O să merg acum la park, o să filmez unboxing-ul lui, o să filmez reacția. Sper să-i placă și poate îi dau GoPro să filmeze niște tricuri pe cască, un POV pentru voi. Poate filmez eu în afară, o să mai dau și eu câte ceva, o să mai filmez și pe restul. Și despre asta e vorba. Scootering-ul e totul doar despre a avea un timp de ne uita cu prietenii și să facem ceva ce ne împinge nu numai ca trup, dar ca și mentalitate la ceva mai mare. Așa că ne vedem în parc. V-am pupat. Am ajuns acum în parc, am pus cu Matei deja pe treabă și cu Istelă, ne-am știut să filmăm ceva pentru Pride pe pagină. Aici e frumosul care l-am promis. Ia uite, și-au primit niște rozi noi, frumoase, fresh. Dar nu trebuie să dă. Hai, momentul magic. Am te bag în drop test. Au. Acum nu rup cu ea? Ce ușoare. Îți place, mă? Da, normal. Ai. Primul trick, inor drop. Da. Ia bă, n-am mai ce face acolo. Na, nu mă frige. Uite pe cum e atârnă, frate, zici că Gata, nu mai atârn. e bun. Bă, Matei, vrei să bagi niște POV-uri mai degrabă? Da. Matei o să filmeze niște POV-uri, așa că o să fie mai exciting. Ce street e băiatul acesta. O să dau acum un full whip și după o să încerc un full whip, New Lear la colțul ăla și full whip-ul la fel. Și acum voi da un full whip. Dacă intră pe ăsta e bine. Cam nașpa, dar merge. Mai dau un try de full whip-ul ăla. Dacă îl pic rău o să-l dau, dacă nu, hai, schimbăm trick-ul. Hai că mai bag un try, că am fost aproape. Poate să dau try-ul ăsta. Cred că ultimul try la tricul ăsta. Yeah. O să dau ceva la colțul mic. Destul de ciudat kickless pe Lindorm, dar mă obișnuiesc eu. Acum o să dau un dublu finger sau dau un downside full heel la colț, vedem cum intră. Bun, first try, ultimul trick la colț. Da, un whip rewind cu downside. Că încă nu s-a obișnuit cu deck-ul și nu pot să fac cine știe ce tricuri. Lejer. Schimbăm spotul. Dau ceva acolo la rampa aia din față, nu știu dacă se vede. O să dau un dublu finger și după vedem. Aha, e bine. Încă un try la dublu finger. E foarte ciudat că deck-ul ăsta nu vine așa repede sub picioare și trebuie să trag o leacă mai tare. Dezamăgitor. Bă, mai dau un try de dublu finger, că nu. Oricum nu dau dublu finger în 2 try-uri. Bun, acum o să încerc trebuie da un full heel și după un full heel. E foarte diferit față de deck-ul la elita meu. Mai încerc încă o dată.
Ultimul try. Deja au început să mă enerveze. Oreo. Doamne ferește. Doamne ăștia. Sper că s-a văzut că s-a mișcat puțin casca. Zi un trick. Dă-i un bar hill. Ok. Destul de ușor. Îți dau un triple hill și după un 360 whip. Bun. Și am un 360 whip și după poate mergem puțin la bol. Aproape. Nu știu, 360 whip e un trick pe care nu prea îl dau. Poate intre try-ul ăsta. Bun, hai, la box puțin. Primul grind pe deck-ul ăsta. Da, lunec. Mai dau în față cu un trick, un heel rewind dublu. First try. Mai dau un full heel. Să văd dacă mi intră. No, mai încerc încă o dată. Eram prea pe față. Bun, al doilea try. Acum eu sunt pe film. Matei a zis că ia o mică pauză. Stă acolo, la umbră. Și că am filmat o grămadă de chestii, o să mă uit când o să editez. Dar până atunci sunteți cu mine acum. Să vedem ce facem. Eu fac warm-up-ul, n-am atins nicio rampă azi. Așa că hai să-i dăm drumul, vedem ce intră. Hai că dau un 3 bar. Mai fac un heel aici, așa. Aici bar twist. Mic fry. Manual transfer. Hai acum să vedem un mic full heel. Nice. Fac un 27 la ăsta, opo. Hai că bag un heel rewind la colțul ăsta. După aia finger la mic. Apoi inward la bank-ul ăla din capăt. Hai să vedem. Am dat seama că nu era cel mai ok unghi. Sper că ați văzut totuși câte ceva pe acolo. Hai că încerc să mai schimb câteva tricuri. Să vedem ce mai fac. Hai să vedem acum la bank-ul ăsta. O să încerc să fac un 3 full heel. Și după aia o să mă mai joc, cred că cu câteva full whip combos. Și eventual o să mai bag ceva liner pe skatepark. Hai să vedem asta, 3 full heel dacă mi iese din prima. Da. Și mă bucur că am reușit să învăț tricul ăsta. Mi-a dat atât de mult trick să învăț să dau așa bine. Și nu îl dau acum cel mai perfect, dar măcar îl dau foarte consistent comparativ cu înainte. E un trick foarte ciudat pentru că nu mi-ar fi spus nimeni chestia asta și a trebuit să o învăț prin mii de try-uri de fail-uri. Ideea cu 3 full heel-ul e că trebuie să împingi piciorul din față după deck când vine să-l tragi în tine. Și apoi intră. Deci ceva în genul pam, prins cu piciorul și îl tragi ca să poți să te și învârți. Ce mi-ar place să mai dau ar fi să învăț 360 full whip ca lumea. Încă sunt așa și așa cu el. Obișnuiam să fiu mai bun la 360 full whip, dar acum am stat foarte mult pe 3 full heel și s-a schimbat situația. Hai că bag un 180 full whip și de acolo o să bag cu 360, zic eu. Mersi ok. Hai să vedem acum marele challenge cu 360, unde ai spune că dacă dau 180 full bine, trebuie să-mi iasă cum cunosc 80 bine, dar nu e neapărat mereu așa. E destul de ciudat și îl dau bine la ball din quarter flyout, dar la bank e un pic ciudat, sincer și mult mai dificil. Da, nu stau aici să mă plâng câte try-uri să-mi ia, atâtea o să pun. Să vedem dacă mi iese. Ok, prima pistă dusă. De că rotația pot să fac bine de fiecare dată, deci full whip-ul să-l învârt, să mă învârt eu, nu-i problemă, timpul am. Problema de coordonare și de control. Să pun picioarele pe el fără să-mi plece gleznele așa. Asta e marea mea frică la full whip-uri, pentru că se învârte tot scutul și n-ai control foarte mare. Mi-e frică să fac o întorsă sau ceva, pentru că am mai pățit-o în trecut și nu-i neapărat plăcut, mai ales când ești ca mine mare moșneag în parc. Da, hai să vedem dacă intră asta. Ok, deci mi-am dat seama, trebuie să arunc foarte tare și să stau foarte tare în cap. Asta e chestia cu el și cred că de asta mi-e frică, pentru că te poți împiedica foarte ușor. Dar o să iasă. Presim că în ori try-ul ăsta, ori în foarte puține try-uri merge. Și hai să vedem.
Ca în sketch. Nici nu știu dacă aș putea să-l dau mai bine azi. Mi-a dat un pic degetele peste cap. Dar e ok. În 2.7 sper că îl puneți. Vă pup. Hai la bol să vedem dacă pot să fac ceva. Ce urât. Ia mai să vedem ce bagă aici. Să vedem un hanger. Era să mor. Vedem un back clip. Vedem un backside blunt. Na, că mori. Per moment cred că fac ultimul line aici. Pentru că umbra încă nu a venit și e foarte, foarte iurea soarele ăsta. Cam atât am reușit să filmez azi. Am terminat de editat video-ul ăsta în mare parte. Mă așteptam să fie mult mai scurt, dar sper că v-a plăcut. Aveam un plan să mai ies și azi mai filmez niște clipuri, crezând că n-am dat destul de tricuri, dar Matei a dat destul de multe, am dat și eu câteva pe acolo. Din nou, lucrurile clișee pe care le menționez la fiecare video pe YouTube. Ca să văd susținerea voastră, lăsați un like, un comentariu, un subscribe. Încercați să distribuiți videourile astea peste tot, voi, între voi ca și prieteni. A ajutat foarte mult să creștem sportul aici și ăsta e și motivul pentru care fac videourile astea. Așa pe încheiere de video pentru cei care chiar susțineți ceea ce fac. Am avut de curând un fel de revelație în sensul că mi-am dat seama că eu crescând, făcând sportul ăsta, am avut mereu inspirație de la riderii din afară care postau frecvent și n-am avut ocazia să-i întâlnesc, dar am avut ocazia să le văd videourile și să mă inspir de la ele, să continui, să nu mă las niciodată. Și eu mi-am dat seama că eu pentru voi chestia asta n-am făcut-o. Adică nu-i de mirare că mulți se lasă, nu-i de mirare că vă pierdeți inspirația, nu-i de mirare că nu mai vedeți niciun rost în sportul ăsta, că începem să băgăm scuzele astea că, bă, că e un sport de copii sau că am crescut sau că nu știu ce. Într-adevăr, probabil e un strop de adevăr acolo, dar în același timp nici nu avem comunitatea care trebuie și asta mi-o asum. Și văd videourile astea într-un fel ca un motiv de a vă scoate din casă și de a mă scoate încă pe mine, nu numai din casă, dar și din zona de confort, să fac ceva diferit, să fac o schimbare cu sportul ăsta, nu neapărat doar în România, dar și în afară, prin videourile în engleză pe care le fac. Așa că aș aprecia foarte mult dacă ați răspândi cuvântul între voi și să ducem canalul ăsta cât mai departe. Dacă vreți să faceți parte din ceea ce fac eu împreună cu Victor și cu mai mulți rideri din România, Matei a fost unul din cele mai bune exemple, adică s-a dat, a fost foarte serios, nu și-a dorit chestii prea multe, nu a făcut, nu știu, nu a făcut ceva rocket science, doar pur și simplu a muncit, a susținut ce am făcut. Într-adevăr, i-a fost greu uneori cu piesele să și le permite și așa cum ne e tuturor, adică și mie mi-e greu, sau mai bine zis, mi-a fost greu să-mi permit piesele astea, acum cu sponsorizările și așa, relativ ușor, dar credeți-mă că am trecut prin durerea voastră. Și am băgat foarte, foarte, foarte mulți bani până să văd prima sponsorizare în sportul ăsta. Și cu asta am vrut să vă spun că dacă vă țineți, faceți treabă și aveți răbdare, nu sunteți într-un fel lacomi să așteptați rezultatele instant, sponsorizările, piesele gratis, nu știu, tripurile, videourile și toate cele, o să vină și alea. Credeți-mă, eu plus alți antreprenori care fac parte din sportul ăsta, vă vedem pe toți. Vă vedem pe toți, vă vedem videourile, vedem tot. Dar nu înseamnă că faceți ceva rău sau că faceți ceva prost. E doar o chestiune de timp. Deci, țineți-vă de treabă. Încercăm să promovăm toată chestia asta, să ne adunăm. Și cu asta eu zic că am spus tot. Sper că v-a plăcut video. V-am pupat.